Salutare oameni buni! Bine v-am regăsit la o nouă recenzie de parfumuri. Astăzi voi discuta despre un parfum care, nu știu, m-a surprins atât de mult, plăcut și cu siguranță voi face review-uri pe acest canal și la parfumuri ce nu mi-au plăcut absolut deloc, care m-au surprins într-un mod total neplăcut, pentru că, din păcate, am și genul ăsta de parfumuri în colecție. Dar astăzi nu este cazul să vorbim despre așa ceva, pentru că vi-l prezint pe Shanjian 3AM. Cam așa arată parfumul cu o sticlă superbă, cu o sticlă extrem de tinerească, așa, cât se reușește să focalizeze, din nou, un capac transparent de foarte bună calitate, care este extrem de greu de pe sticlă. E un capac care te duce cu gândul la parfumurile din linia Dior Homme Intense, Dior Homme Colonie mai degrabă, inclusiv sticla, aduce acel vibe. O sticlă cu niște forme interesante, clar nu e o sticlă conservatoare, e o sticlă destul de modernă, ceva de genul, se vede. O sticlă care te duce clar cu gândul la, nu știu, o seară de clubbing, o seară de ieșit în oraș. O sticlă extrem de tinerească, după cum spuneam, cu un miros care pe mine m-a dat pe spate. Aproape chiar la propriu și nu doar la figurat. Implicit și prin, cred că, cel mai reușit atomizor, pulverizator, spuneți-i cum vreți, din lumea parfumeriei, în proașcă, excepțional. Nu știu cât o să se poată vedea pe cameră, dar cred că împroașcă la 2 metri fără nicio problemă. Cred că poți să ții sticla undeva pe aici, să te pulverizezi, cu siguranță te va învălui în parfum. Și cu un miros care te lovește cu o notă super fresh, foarte fresh, ce îți dă o stare de bine, o stare de ieșit în oraș, de a petrece, de a lua-o la fugă inclusiv. În același timp e și un parfum care nu necesită nicio, nu știu, o vestimentație anume. Poți să-l porți și când mergi la alergat, când mergi la sală, când ești de la sală, nu știu, când te duci la examen. E un parfum care, ca și, să spun, singură parte mai, sau detaliu mai negativ al acestuia, nu se bucură de o longevitate, hai să spun, foarte bună, să fiu indulgent, foarte bună. Nu știu, pe pielea mea a rezistat undeva la 2 ore și jumătate, cu o proiecție bună în prima oră, maxim o oră, dar îl poți reaplica fără probleme, nu e un parfum sufocant. În schimb, am observat, purtându-l, un detaliu cel puțin ciudat despre acest parfum, și anume că l-am purtat cumva în jurul unor prieteni și chiar dacă eu după, nu știu, 2 ore nu-l mai simțeam, sau cu greu îl mai devenise un skin scent, trebuia să apropii mâna ca să-l mai simt de nas. Ei îmi spuneau că, cel puțin de câte ori treceam pe lângă ei, că wow, ce te-ai dat, că încă se simte parfumul. Deci, din nou, poate fi înșelătoare partea asta de proiecție, posibil și datorită unor note care le alcătuiesc, note pe care vi le voi spune acum. Ca și note de vârf avem bergamotă, mandarină și cardamon. Notele din mijloc, frunze de smochin, floare de portocal și mușcată, iar note de bază, aici avem o chestie super interesantă. Pe lângă nota de piele avem și o notă de apă tonică, ceea ce îi oferă parfumului un aspect, nu știu, acidulat. Îl vei simți, miroase cumva o băutură acidulată, dar întreaga combinație de bergamotă cu mandarină și cardamom, combinată cu pielăria,
E absolut superbă. Un parfum, din nou, foarte accesibil. Vorbim de Shanjian, ca și companie. Shanjian, celebra companie care celebrul brand, aș putea spune, foarte cunoscut, îmi cer scuze, a rapperului P. Diddy, Puff Daddy, pe numele lui real Sean Combs, a intrat de câțiva ani și pe partea asta de parfumuri. Un parfum, cel puțin acesta, este foarte reușit, un parfum pe care îl recomand. Ca și Blind Buy, o să vă placă cu siguranță, un parfum fresh de vreme caldă, un parfum pe care îl văd destul de bine a fi purtat la o petrecere, la o seară în oraș. Un parfum tineresc, un aspect tineresc, nu e un parfum matur, ca și limita de vârstă undeva, nu știu, l-aș vedea până în 35 de ani, dar de la 19-20 de ani, chiar și mai, nu știu, 17-18 e perfect pentru voi. Un parfum foarte, foarte tineresc, care miroase foarte bine, un parfum foarte fresh, ca să termin cu acest superlativ foarte. Ca și preț, eu l-am închiționat undeva la prețul de 65-70 de lei, ceva de genul. Nu e un parfum scump, e un parfum foarte accesibil, pe care îl recomand să-l cumpărați cât mai repede, pentru că umblă oarecum niște zvonuri că ar fi discontinuat. El este lansat în 2015, dacă nu mă înșel. Așa că fugiți și cumpărați-l acum cât e ieftin. De obicei așa se întâmplă cu parfumurile discontinuate, care au fost, nu știu, au devenit celebre cumva la un moment dat, au tendința să crească destul de mult în preț. Asta a fost Shanjian 3 AM, iar eu sunt Vlad și ne vedem data viitoare cu un nou review. Bye bye!